Masa care plină de pahare goale, pasul care simți vibrând în difuzoare. Cine? Soarele care din nou vrea să răsară, lumea care nu se satură să sară. Cei și că încă nu se rup capul. Asistul meu că bag acum snap-ul. Sorii mă întreabă de ce nu mă culc. Soarele spune că am stat prea mult. Visele mele încep să strig așa. Dă vina pe ea. Sorii mă întreabă de ce nu mă culc. Soarele spune că am stat prea mult. Visele mele încep să strig așa. Dă vina pe ea. S-a zis o oră și gata. Cel mai important lucru este să nu vă luați în Oliver, că el vă ține până dimineața. Aici mergeți direct la muncă. Domnul primar al vostru care ne-a invitat aici pe aici nu știu. Se supără până nu se supără, dar omul nu vrea să se oprească, așa că ce face? Rugați voi să se oprească? Nu mă pot baza pe voi. Sare de 12 ani e colegul noi, Oliver la Dovezi. De 12 ani face tot așa cu toba, 6 ani de repetiții, nu se mai știe cum nu mai poate să se oprească. Așa că am nevoie de voi, spuneți-mi voi să se oprească, vă rog frumos. Dacă nu-i spuneți, stăm până dimineața aici. Atunci facem un concurs. Cine cântă mai mult? Voi sau Oliver? Adică el bate topa, voi cântați cu la la la. Cine se oprește prima a pierdut concursul. Sunteți de acord? Hai să vedem cine îi sare să câștige acest concurs. Oliver din București sau
trebuie să plecați, că o să stea mult, până dimineața stau. Îi văd, mă uit la ei, văd că încă mai pot. Uite. Nu prea e mult, nu prea se aude nimic. Păi înseamnă că e surd, că se aude foarte bine. Se aude, dar încet așa. Uite, se opresc, se opresc. Era puțin, era. Ia lui Oliver asta! E al tău? Băi, deci i-ați rupt piciorul omului. Dar fiți ales, eu știu un lucru. Știți cine nu se oprește până la 5 dimineața? Ai, acum era momentul vostru!